Astăzi e despre deșert. E motivul pentru care am ales Tunisia în iarna aceasta să revenim printre dune. Ne-am îndrăgostit de deșert și de mersul pe nisip în Arabia Saudită și de atunci tot visăm să ne întoarcem. Deșertul cel mai apropiat de România este cel din Tunisia, așa că iată-ne aici, la joacă printre dunele din Sahara. Spun la joacă pentru că asta reprezintă deșertul pentru noi, un loc de joacă. Ok, câteodată mai trebuie să ai și o jucărie mai bună decât a noastră pentru mai multă distracție, dar hai să vedem cum ne descurcăm cu un 2x4 după o pauză lungă și credeți-ne, chiar ne-a trebuit ceva timp până să ne intrăm în mână. La primele intrări pe nisip suntem timizi și nu avem încredere că vom ajunge prea departe cu Hans. Dar ce credeți? La final o să conducem printre dune? Haideți să începem! Salutare tuturor și bun venit pe canalul nostru de YouTube! Noi suntem Dana și Claudiu și împreună cu Mercedesul nostru pe nume Hans am pornit din nou în călătorie, de data aceasta în Tunisia, pentru prima dată pe pământ african. Dacă îți plac poveștile noastre, te rugăm apasă butonul abonare. Pentru tine e gratuit, iar pe noi ne ajută să creștem acest canal. Mulțumim! Suntem tare mândri de Hans al nostru, acest Mercedes vechi de 34 de ani, despre care adesea uităm că nu e un 4x4 și pe care îl supunem la tot felul de încercări. El e cel care a făcut posibil off-roading-ul din ultimii ani și datorită lui stilul nostru de călătorie s-a schimbat complet. Am plecat de la Matmata, zona în care am stat vreo 3 zile și facem un traseu de off-road către Bir Sultan, de la Matmata la Bir Sultan. Nu știm cum o să fie drumul, am găsit un indicator către Bir Sultan, ceea ce ne dă de înțeles că ar fi un drum din acesta de pământ tare. De ce zic că nu știu cum o să fie drumul? Pentru că pe Osmand, programul pe care îl folosim noi, aplicația pe care o folosim noi ca și GPS, ne dă că la un moment dat este traseu de picior. Există această posibilitate la Osmand să-i faci traseu și dacă e de picior. Noi nu l-am găsit decât așa, drumul către Bir Sultan. Să sperăm că ajungem. Ne îndreptăm către deșert din nou. Zona e foarte frumoasă. Nu știu cum facem, că e cam strâmt. Are oi, băiatul ăsta în mașină. Tocmai am văzut un Peugeot 404, mașina națională din Tunisia,
Am căutat, e produsă până în 1980 și ceva? 88, 1988, până atunci s-a produs. E foarte... 404 pick-up. Foarte des. Da, așa este. Foarte des întâlnite. Presupun că dacă nu ești pasionat de off-road, e greu de înțeles de ce i-ar plăcea cuiva să fie scâlțâit tot timpul, să meargă prin praf, prin pietre sau prin gropi, să îi ia toată ziua să facă câțiva zeci de kilometri și să mai fie și fericit după o asemenea experiență. Cred că cel mai simplu s-ar putea explica așa: simți că trăiești. Mintea ta e tot timpul concentrată pe bucata de drum din față. Trebuie să analizezi unde e mai ușor de trecut, pe unde ai mai multe șanse de succes. Înseamnă să trăiești în prezent, aici și acum. E adrenalină pură, e bucuria descoperirii unor locuri greu accesibile. Ați înțeles, e ce ne place cel mai mult. Nu este nici bun, dar nici foarte rău. A plouat de curând și la trecerile peste oad e spălat și sunt găuri destul de mari. Mergem cu a întâia și a doua, încet, încet. Până acum ne-am descurcat. Traseul acesta pe care îl urmăm noi astăzi are aproape 40 de kilometri. N-am intrat încă în partea de deșert roșu. Suntem într-o zonă cu pământ tare și arid. N-am mai văzut nici măcar o fermă de mult timp, niciun cioban. Până acum drumul a fost fezabil. Chiar vorbeam în mașină că sperăm să nu ajungem la o bucată din aceea în care trebuie să ne hotărâm dacă riscăm să rupem mașina sau trebuie să ne întoarcem înapoi câțiva zeci de kilometri. Am ajuns la asfalt și mi-a plăcut tare mult drumul acesta pe care l-am făcut. Ultimii kilometri au fost un pic cam nisipoși, dar nu grav, bucățile de nisip nu erau așa foarte lungi și am putut să le traversăm. Și acum deja suntem în partea nisipoasă, mai încet. Puh.
Am ajuns iarăși la Xarghilan, oaza unde ne-am petrecut anul nou. Acolo, un pic în stânga pomilor, se vede campul. Claudiu s-a dus mai în față să vadă dacă reușim să ajungem până la pomul acela, pentru că pare destul de moale nisipul și ar fi frumos să stăm cât mai aproape de dune care sunt pe acolo. S-ar vedea foarte frumos, dar asta numai dacă putem ajunge. Dacă nu, trebuie să căutăm alt loc. Claudiu se simte curajos și vrea să încerce să ajungă acolo sub pom. Dacă tot am venit în Sahara, trebuie să măcar să încercăm. Așa. La cât desumfli? La un bar. La un bar, ok. Și în față la fel? Mai desumfli și în față? Mai desumfli și în față. Bine. Mă duc să te aștept acolo cu camera, să vedem cum se termină ziua pentru noi. Aici, sub pom, nisipul e mai tare, pământul e mai tare, dar în rest, pe toată bucata pe care trebuie să vină el, e ca o pudră. Părerea mea e că o să pună blocabilul, o să vină cu viteză până aici și s-ar putea să reușim să ajungem. Dacă nu, o să rămână pe undeva prin mijlocul acestei intersecții, dar problema e că mâine mai trebuie să mai și ieșim de aici și asta e, că mâine nu mai are de unde nu mai are cum să prindă viteză. Hai să vedem ce se întâmplă azi. Here we go! Deci, deflating does the trick. Nu părea să se scufunde. Da, deși nisipul e foarte moale, nu știu cât pudră. e de adânc, dar Da. e pudră. Da. Și garda noastră nu e foarte, foarte mare și am preferat să desumflu. Ce păcat că nu mai avem drona. Ce frumos ar fi văzut acum la apus de sus. Da. Data trecută când am fost la Sarghilan și încă mai mergea drona, era foarte vânt, Da. n-am avut nicio șansă să o ridicăm. Nu se putea nici măcar să stăm afară, dar am interes să ridicăm drona. Acum condițiile erau perfecte și da, noi mai avem dronă, dar nu funcționează. Asta e. Bună dimineața! L-am mutat pe Hans să-i facem niște poze printre dune. Am reușit să găsim un loc care e mai tare și e totuși mai aproape de dune decât eram ieri. Ar fi fost frumos aseară să fi fost aici, că Erau culorile mai frumoase, acum e și puțin înnorat. Da, așa e. Și nu se mai disting dunele, pentru că dunele astea nu sunt nici foarte mari, nu suntem totuși în rub al calii, dar Suntem în Sahara. suntem în Sahara, da, într-o Sahara cu dune mai mici. Îi stă bine lui Hans pe dune. Unde mergem, iubitule? Am plecat de la Sarghilan, am fost la Duz
Am făcut ceva cumpărături, am făcut plinul cu apă, că nu mai aveam apă, motorină și acum ne întoarcem iar în deșert, 40 de kilometri spre un parc național printre dune. Suntem pe asfalt, dar năpădit de dune. Ia uite ce priveliște avem de pe fereastră. S-a oprit vântul și am ieșit un pic să filmez în liniștea aceasta din deșert. Din păcate apus nu am avut, apus frumos, dar e bine și așa. Suntem în deșert, ce ne putem dori mai mult. Avem și luna plină astă seară. E minunat. Foarte fain locul ăsta, așa printre dune. Acolo, în dreapta, pe drumul pe care l-am văzut în dreapta, am auzit camioane, acum mai devreme. Și cred că e un drum destul de traficat. Cred că o să, dacă încercăm mâine, sigur, putem merge destul de mult. Ce faci când nu găsești pâine de care îți place la magazin? Apropo, ăștia au aici o pâine gen... O baghetă foarte mult. Da, și nu ne place, nu e bună bagheta. Mai au și pâine arabică, dar aia se găsește mai greu și astăzi n-am reușit să găsim. Și Claui s-a făcut pâine. Încercăm să facem turtițe în tigaie. Deși avem cuptor, dar de data asta am zis să încercăm și altceva. Da, și ce, că sunt foarte bune. Să vedem ce iese. Uite cum arată. Și miroase foarte bine. Tocmai au trecut pe lângă noi niște italieni și o să mergem și noi tot în direcția aceea. Sau cel puțin încercăm. Vedem cum este drumul. Eu cred că e drum destul de bun. Așa ar trebui. Da, din ăsta cu corrugations. Și cred că putem să facem vreo 20 de kilometri. Aparent mergem până la poarta deșertului, se numește, și este poarta de intrare în Parcul Național. Parcul Național Gebil, da. Ia, hai să vedem. Nu prea merge fără să desumflăm. Drumul arată așa. 30 de kilometri de drum din acesta pe nisip. E un nisip tare, pentru că e un drum destul de traficat, dar totuși trebuie să desumflăm. Cum e drumul până aici, printre dune, și e destul de nisipoasă pista asta. Vremea e perfectă, mai avem un pic și ajungem. Cât de fain!
place, nu? Hans ne-a adus până aici, la locul acesta care se numește Poarta Deșertului și care reprezintă și intrarea în Parcul Național Gebil. Nu-mi vine să cred ce traseu am avut și unde am ajuns. Luăm prânzul aici, la marginea Parcului Național. Da. Trebuie autorizație, noi nu putem intra pentru că nu avem autorizație. Și nu se poate lua decât din Tunis, din câte am auzit. Da. Facem o pauză de prânz, se răcește și Hans, că a fost greu drumul și după aia probabil o luăm înapoi. Păi, sigur, aici nu prea avem ce să facem și nu avem nici semnal, cel puțin la locul unde am dormit aseară era semnal. N-am mai avut un drum atât de nisipos din Hisma. Dacă vă amintiți, dacă sunteți de mult pe canalul nostru, vă amintiți de pățania noastră din Hisma Desert, din Arabia Saudită, când am traversat deșertul de la sud la nord. A plouat un pic și dintr-o dată atmosfera s-a înroșit. Arată incredibil apusul. Bună dimineața! Dimineața! Din deșert iarăși am intrat pe un drum de off-road printre dune. Să vedem până unde putem ajunge. Avem un traseu de 20 de km, dar sincer astăzi nu cred să facem 20 de km. Cât am făcut până acum? 3? De unde am plecat? 1,5 km, ok. Și deja traseul nostru arată în altă direcție decât vedem noi că ar fi drumul fizic. Ce o să facem? Vedem. Dacă nu mai putem merge, ne oprim și mergem pe jos un pic. Facem un hike prin deșert. Arată totul foarte roșu. După ploaia de ieri s-a înroșit și mai mult, s-au înroșit și mai mult dunele. Se te oprește acolo că văd că începe să urce și eu nu cred că noi putem să urcăm. Mai bine mergem pe jos să vedem cum arată traseul. E singurul drum care are urme proaspete. O să mă duc până acolo sus pe deal să văd cum arată și dincolo de dună, pentru că poate e prea moale. Sunt câteva dune mici de urcat și de coborât pe drumul ăsta până sus, dar și până aici tot așa a fost. Cât de frumos în jurul nostru, e totul roșu. Ce tare! Și nu se aude nimic, e o liniște totală. I-am făcut semn lui Claudiu să vină. Sper să poată să reușească să urce, pentru că e un pic de urcuș, chiar dacă nu pare, și cred că am mers o jumătate de kilometru până aici. Hai să vedem cum se descurcă. Am reușit, a fost aici un pic de problemă, dar în rest foarte bine. Aici a fost mai tricky, nu? Și a mai fost și mai încolo un pic.
Da, problema e că n-am ajuns mai departe să văd cum e coborârea. Dar știu ce zici tu, nu mă mai vedeai. Păi cred că am mers o jumătate de kilometru până aici. Bravo, Hans. Și bravo, Claus. De jumătate de kilometru. Nu? Nu jumătate de kilometru. Tu știi ce departe erai? Uite cum se vede tot în jurul nostru, mamă, cum ar fi fost cu dronă, Claus. Da. Dar drumul ăsta duce în drumul mare pe aici. Pe bune? Da, păi dacă Iese te la uiți pe cafeneaua hartă, aia de unde, pe care am văzut-o ieri, pe drum? Că noi vroiam la altă cafenea. Păi da, nu e bine pe aici. Păi nu e bine. Și vrei Dar să o pe luăm aici pe partea turmele. cealaltă. Bine, hai să vedem unde ieșim. Aici e drum. Drumul mare în care ajunge. Da. Acesta este Osmandul și are și posibilitatea să înregistreze ruta pe care mergi, ceea ce e un lucru extraordinar. Mai ales în teren. În teren, da, atunci când sunt mai multe drumuri și tu fără să știi ai pornit pe unul și la întoarcere nu mai știi pe unde ai pornit. Aici nu am ajuns aici. Stai. Se face din ce în ce mai moale. Începe să se usuce nisipul, ceea ce pe noi nu ne avantajează. Ar fi mai bine să fie ud că e mai tare. Ok, trebuie să mă țin. După părerea voastră, nouă ne-ar plăcea un 4x4 sau nu? Sau, mai bine zis, suntem de 4x4 sau nu? Facem un sondaj? Ne spuneți dacă ne vedeți cu un 4x4? Să vă prezentăm noua noastră jucărie. Da, e prima dată când o aprindem. Nouă, că nu e nouă, e la mâna a doua și de-aia nici nu funcționează foarte bine, are ceva probleme. Dar funcționează. Dar funcționează, da. Este un aragaz pe benzină de la Coleman. Da. Îi mulțumim lui Cătălin că ni l-a găsit în UK și ni l-a făcut și cadou. Da. Aici este rezervorul de benzină. Se pune benzină pe aici. După care are o pompiță și cu asta presurizăm. Și îl aprindem. Ca să-l aprinzi, aici are un șoc, prima dată se dă în sus, ca să tragă benzină pe partea de sus când e rece. Da, nu se mai vede deja flacăra. Și după ce se încălzește, acum e cald, ăsta se lasă în jos și pur și simplu de la robinet reglezi flacăra și din când în când mai trebuie făcută presiune de aer. Un principiu foarte simplu, americanii le folosesc de mai mult de 100 de ani. Da, așa este. Au puține piese care se pot strica, se găsesc. Și partea cea mai importantă este că funcționează cu benzină care se găsește oriunde în lumea asta. Gaz poate găsești sau nu găsești să încarci butelia, da. Dar benzină cu siguranță găsești oriunde. Da, așa e. Noi am văzut la mai mulți Overlander, ne-a plăcut ideea. Încă folosim gazul, că e mult mai comod, dar cine știe pe viitor. Momentan îl avem ca rezervă. Am plecat dintre Dunele Roșii
Aici nisipul s-a mai albit, deșertul s-a mai albit. Acolo avem o dună în care pe Google se numește Grand Dune. Și încercam și noi să ne găsim un loc pe aici, în jurul acestei dune. Numai că de data aceasta n-am mai desumflat și ne-am cam blocat un pic. E ora apusului și vrem să mergem sus pe dună, dar nu suntem singuri. Astăzi mai avem persoane care vin să vadă apusul și sunt cu 4x4 și se suie și ei pe dună, cu mașina, nu ca noi, pe jos. Ne ducem și noi undeva pe jos. Ne ducem și noi undeva Foarte pe jos, că nu putem ajunge cu Hans, că altfel ne duceam cu Hans. De aici, din spate, se vede bine duna. Da, chiar e măricică. Și acum, în lumina apusului, arată foarte bine. Acesta a fost episodul de astăzi. Noi vă mulțumim că ne-ați urmărit și pe data viitoare